Hai prieteni, astăzi ne vom juca hard obi, adică un obi foarte greu. Deci cred că este cel mai greu obi de până acum. Nu l-am mai încercat, nu l-am mai jucat. Haideți să vedem cum este acest obi. Sper să vă abonați la canalul meu, Bloxer, I4H, deci să vă abonați la Bloxer și să dați like. Astăzi vom face un obi. Spune hard obi, deci eu cred că pot să trec de el. Nu, am căzut, stați așa. Nu am făcut corect. Acum vom trece. Nu. Stați așa. Astăzi vom juca un obi foarte greu. Deci, mi se pare easy, adică toate obiurile sunt easy, sunt făcute easy, doar sunt obstacole. Deci îmi spune hard obi, un obi foarte greu. Eu cred că trec de ăsta. Voi trece de acest obi. Haideți. Mergem. Asta chiar e de cam aproape copii mici sau de la 12 ani în sus. Deci cred că toți am trece de așa obi. Da, deci acolo este un laser și nu trebuie să cădem normal, să ne aruncăm noi, să ne vedem aruncați. Pentru că putem muri. Deci avem grijă. Nu e acolo, aici. Aoleu, am murit! Stați, fraților! Stați așa. Nu! Ia! Aoleu! O să trecem noi de acest nivel de vol. Vom trece pe aici de data asta. Alegem varianta easy, foarte ușoară. Ia, ajungem aici. Ia uitați obiul acesta. Mai jucăm varianta easy și vom termina episodul acesta. Și sper să vă abonați la acest canal, la canalul meu. Băi, chiar fain e obiul ăsta. Astăzi mergem pe aici. Așa, vom trece de acest obi. Mi se pare chiar fain obiul ăsta pentru voi. Cred că vi-l recomand să vă jucați. Chiar vă ajută, cred că, să fiți inteligenți acest obi. Acum mergem aici sus. Oh, nu, lasere. Trebuie să avem grijă, mare grijă. Eu am găsit o idee foarte bună cum să filmez ca să se vadă mai bine ecranul decât, adică joc pe telefon, dar eu filmez de pe televizor. Deci fac de pe telefon să se vadă pe televizor, la ecran. Vedeți? Foarte fain jocul. Sărim, trecem de acest obi. Așa. Astăzi vom trece de acest easy, acest nivel easy. Deci aici e următorul level. Chiar fain și jocul e... Nu, am murit. Stați așa, nu e nicio problemă. Unde suntem?
Da, am ajuns acolo. Fraților, deci sper să vă abonați la acest canal. Acum trebuie să-l opresc, scuzați-mă, deci... Sper să vă abonați la acest canal și să dați like și subscribe. La revedere, pa, pa!